Chic shakalaka, chic shakalaka, chic shakalaka, chic shakalaka, chic shakalaka, chic shakalaka. Se mișcă bine fata, chic shakalaka. Se mișcă bine rău, chic shakalaka. Se mișcă bine fata. Este exact genul meu. Chic shakalaka, se mișcă bine fata, chic shakalaka. Se mișcă bine rău, chic shakalaka. Se mișcă bine fata. Este exact